De ce ar fi importante programele de screening în oncologie? Screeningul, de fapt, înseamnă să depistezi la un pacient, la un pacient aparent sănătos, o boală pe care poți să o diagnostichezi într-un stadiu în care tratamentul este curativ, adică pacientul se vindecă, și este important că avem în momentul de față cel puțin 3 cancere pentru care diagnosticul se poate face atât de devreme încât tratamentul vindecă, respectiv în cancerul de colon, în care colonoscopiile făcute conform ghidurilor înainte de 45 de ani sau la vârstele mai tinere, dacă avem o rudă în familie care are acest cancer, pentru cancerul de coluterin, pentru care examenul Papa Nicolau și determinarea infecției cu virusul papilomavirus este extrem de importantă și trebuie făcută anual, începând de la vârste destul de tinere, înainte de 18 ani și până târziu spre bătrânețe, în care un simplu diagnostic, un simplu examen Papa Nicolau poate face diferența între viață și moarte, între o intervenție chirurgicală simplă și rapidă care salvează viața pacientului, și neapărat în cancerele mamare, în care screening-ul pacientei cu ecografie, cu mamografie, conform vârstei de recomandare, putem să diagnosticăm cancerele în stadii foarte mici, în care intervenția chirurgicală nu este mutilantă, este simplă, relativ simplă pentru pacient în primul rând, astfel încât diagnosticul să fie pus la timp și vindecarea supraviețuirea pacientei noastre să fie de extrem de lungă durată.